Salutare, dragi prieteni! Câți dintre noi ne-am gândit în dimineața aceasta, trezindu-ne, fără alarme, fără bubuituri, fără rachete, fără bombele rusești deasupra capurilor noastre? Câți dintre noi ne-am trezit liniștiți și în pace, fără a ne gândi că la doar câțiva kilometri dincolo, în Ucraina, oamenii trăiesc în război? Astăzi discutăm despre nevoile armatei ucrainene pentru a putea răzbi în confruntările împotriva rușilor și despre faptul că ucrainenii îi urmăresc pe ruși peste tot în Africa și Asia, iar ultima ispravă, forțele speciale ucrainene GUR au atacat baza de drone rusești din Siria. Pentru a crește capacitatea de luptă a armatei ucrainene este necesară creșterea numărului de arme mecanizate, în special de transportoare blindate, vehicule de luptă de infanterie Bradley și tancuri. Forțele ucrainene au atenuat parțial deficitul de muniții de artilerie cauzat de întârzierile în ajutorul occidental, folosind drone FPV pentru a suprima atacurile infanteriei rusești și vehiculelor blindate, dar aceste drone nu sunt în măsură să compenseze cerințele tactice ale artileriei tradiționale de câmp, iar Ucraina a luat măsuri pentru a-și crește propria producție de muniție de artilerie de 155 de mm, dar în timpul războiului a trebuit să construiască această industrie în mare parte de la zero. Ucraina lucrează de asemenea pentru a crește producția de vehicule blindate, inclusiv vehicule blindate de transport trupe, începând din 2022, dar nu poate produce tancuri cu drepturi depline. De exemplu, brigada 155 Infanterie a fost recent transformată într-o brigadă de infanterie mecanizată după ce a fost echipată cu tancuri Leopard. O creștere a numărului de infanterie ucraineană, fără o creștere corespunzătoare a numărului de arme mecanizate, nu va duce la o creștere semnificativă a puterii de luptă a Ucrainei sau la o creștere a capacității sale de luptă. Președintele ucrainean Volodymyr Zelensky a subliniat că Ucraina are nevoie de permisiunea de a folosi arme de înaltă precizie furnizate de Occident pentru a lovi ținte militare în Rusia, deoarece Rusia a început deja să profite de restricțiile occidentale și de întârzierile politice occidentale și să mute aeronavele de pe aerodromuri care se găseau în raza de acțiune a armelor occidentale aflate în Ucraina. Estimările preliminare ale Institutului pentru Studiul Războiului sunt că Rusia are peste 200 de facilități militare în raza ATACMS furnizate de către Statele Unite ale Americii, care nu sunt aerodromuri, iar întârzierile semnificative în acordarea permisiunii Ucrainei de a lovi aceste facilități oferă Kremlinului mai mult timp pentru a consolida sau muta aceste unități dincolo de raza de acțiune a armelor furnizate de către Occident, înainte ca forțele ucrainene să le poată lovi cu aceste arme. Da, este o mare, mare problemă. Poate problema capitală a momentului. Analiștii notează că Institutul pentru Studiul Războiului a evaluat deja că conducătorul rus Vladimir Putin încearcă să reziste atât ajutorului militar occidental acordat Ucrainei, cât și pregătirii Ucrainei pentru autoapărare, ducând un război obositor și încercând să submineze legitimitatea și credibilitatea guvernului ucrainean. Zelensky a sugerat că Ucraina mută războiul pe teritoriul Rusiei, lovind teritoriul Rusiei și continuă să invadeze regiunea Kursk pentru a slăbi sprijinul intern al Rusiei pentru război. Ziua 937 a războiului din Ucraina. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. Potrivit statului major al Forțelor Armate ale Ucrainei, în dimineața zilei de 17 septembrie 2024, pierderile totale în lupta ale Rusiei de la începutul invaziei neprovocate asupra Ucrainei din 24 februarie 2022 se ridică la 635.880 de militari.
În ultimele 24 de ore, Rusia a înregistrat pierderi semnificative pe frontul din Ucraina, între care peste 1020 de militari, 2 tancuri, 6 blindate de luptă, 6 piese de artilerie și un lansator de rachete. Duminică 15 septembrie, ofițerii speciale ai Direcției Principale de Informații a Ministerului Apărării al Ucrainei, din grupul Chimist, au atacat o bază militară rusă din Siria. Sursa Kyiv Post, cu referire la o sursă din informațiile militare, iar potrivit publicației, operațiunea a avut loc la periferia de sud-est a orașului Alep. La această bază, trupele ruse au produs și testat drone de atac. În plus, baza atacată a fost folosită de ruși pentru a fabrica dispozitive explozive improvizate camuflate, ale căror focoase au fost ținute în poziția atacată de către forțele speciale GUR. Videoclipul realizat de către militarul ucrainean arată simbolurile informațiilor militare ucrainene în apropierea bazei rusești. Așa cum se vede și din imagini, are loc o explozie la obiectivul rusesc, urmată de detonarea muniției. Videoclipul arată și explozibili care au fost plasați anterior în interiorul bazei. Așadar, ucrainenii îi urmăresc pe ruși peste tot, fie în Africa, fie în Asia, iar Serviciul Ucrainean de Informații GUR, așa cum se poate vedea, nu doarme, lucrează zi și noapte. În ceea ce urmează vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina și cu principalele știri din presa ucraineană. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului. Pentru mai multe informații, accesați link-urile din comentarii.
Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.